Bună ziua, dragii mei, stați să pun brițul. Așa, sunt tarotele cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în Gemeni, etalare pentru februarie 2022. În timp ce am amestecat cărțile, am văzut, mai ales în aceste de cărți, am văzut 10 de cupe și asul de bâte. Probabil că ceva spectaculos se întâmplă. Ori o nouă poveste pentru unii dintre voi de dragoste, cu multă pasiune, se va manifesta. Ori un nou proiect care va aduce multă bucurie. Poate să fie acel as de bâte și un proiect de o anumită culoare, de o anumită factură, dar care va aduce multă bucurie. Interesant că, uite, acum am și oprit setul de cărți. Tot așa, în timp ce am amestecat, a apărut doi de cupe. Doi de cupe, poate să fie într-adevăr o întâlnire între un suflet pereche, între două suflete perechi, de fapt, dar poate să fie și o colaborare la locul de muncă, apropo de proiect și de bucurie. Poate să fie doi oameni care se completează și reușesc să lucreze ceva frumos. Interesant este că la capătul setului de cărți văd, interesant, 8 de cupe și lumea. Și 2 de spade. Probabil cineva și diavolul. Cineva trebuia să aleagă între diavolul cu 9 de cupe. Asta și cu soarele. Aceasta e o intoxicație emoțională. Și regina de spade puteți să fiți voi. Și iar 10 de cupe. Puteți să fiți voi cu emoții foarte, foarte mari față de cineva, intoxicante sau altcineva. Eu cred că sunteți amândoi. Nu pot să separ energiile. Eu cred că amândoi vă placeți, vă simpatizați atât de mult încât devine uneori de nesuportat nici distanța pentru că văd lumea, nici apropierea. Deși se încearcă o detașare emoțională cu 8 de cupe, s-a încercat, dar nu, simt că nu iese. Doi de spade îmi sugerează că ați încercat să blocați energiile dintre voi, dar e interesant că în aceste cărți doi de spade nu se încrucișează, sunt două spade, da? Două spade, cu alte cuvinte, chiar dacă încercați să alegeți, nu vă blocați sufletul. Nu vă blocați sufletul, mai ales față de acest personaj, pentru că n-aveți cum. Nu cred că se poate. Efectiv, am senzația că sufletul va aparține acelor persoane. Hai să vedem. Mai întâi, să fim un pic coordonată. Energia, light motivul, nu neapărat energia generală, un light motiv. Ce frumos, mulți. Aveți de trecut multe obstacole în calea acestei relații. Știți, văd în fața mea munți, știți cum e? Este frumos când ajungi sus, dar cât este de greu. Cât este de greu. Uite și un lac în care vă relaxați. O zonă emoțională. Și apoi mergeți în continuare, mai treceți prin alte, peste alte, treceți peste blocaje, peste greutăți. Vă limpeziți gândurile și emoțiile pe malul acestui lac. Acest lac ar putea să fie chiar convorbirea cu sufletul pereche sau poate să fie și o convorbire telepatică. Și dacă sunt nori, nori vin, nori pleacă. Interesant. Păstrați-vă, cred că am mai văzut, nu mai știu, când de curând, parcă tot la Gemeni, am văzut gorila, nu? Pacea. Trebuie să fiți în pace. Da, de curând, dar nu știu la ce etalare. Trebuie să fiți în pace ca să puteți să manifestați. Acel unu nu se manifestă odată în viață, da? Se manifestă când se termină un ciclu, iar intrăm în unu, iar începem o nouă etapă. Interesant este că a venit 12, care mi-aduce aminte de spânzuratul. Nu întâmplător avem aici un liliac care atârnă, da? De fapt nu este, da, un liliac, ce zice, mai fos, vulpița zburătoare, da? Și liliacul de fructe, cam așa ceva. Ideea este că trebuie să vă separați. Voi doi, cred, sau voi, dacă aveți această forță mai mare decât sufletul vostru pereche, sau poate sufletul vostru pereche are forța aceasta mai mare, dar voi doi împreună puteți să vă separați de energiile negative din jur. Amabilitate. E o energie foarte frumoasă între voi. N-aveți cum să chiar dacă încercați să vă detașați, am senzația că e atât de frumos în jur încât nu puteți să. Știți, sunt unele povești de amor în care cei doi se urăsc, se înjură, se iau la bătaie și pe urmă se pupă și se iubesc, da, se împacă. Nu, între voi nu cred că există loc pentru cuvinte urâte, decât pentru amabilitate, pentru că este ceva special. Când sunteți împreună,
toată lumea dispare, chiar dacă e rău, chiar dacă este, eu știu ce, furtună în jur, voi parcă sunteți într-o altă dimensiune. Frumos, frumos. Dar 12 este o chestiune care ține de subconștient, de o latură invizibilă sau foarte subtilă, casa 12 a necunoscutului, a peștilor. Casa 12 a visurilor, poate că visați, comunicați telepatic, sau în acea comunicare și în acele visuri vă întâlniți în spații, în alte spații de vibrație mult mai înaltă și puteți să mențineți această legătură. Of, ce frumos! Să o hrăniți, văd multă verdeață, mult verde, să o hrăniți cu dragoste și cu energie naturală, sănătoasă. Ah, ce frumos! Gemenuți, gemenuțe, am câteva gemenuțe foarte dragi, eu salut, ele se cunosc. Ce apare aici? Valetul de cupe. Un păhărel. Cineva vă invită la un păhărel? Sau voi vreți să invitați pe cineva la un pahar cu vin interesant la capătul setului de cărți? 9 pahare. 9 și cu 1, 10. Am zis că sunteți fericiți. Că poate unul spune mai mult. Hai, 9 și soarele și regina de... Ia uite, exact ce am mai amestecat în fața voastră, iar revine. 10, soare. Mai, și aici sunteți voi... Mie îmi place în aceste de cărți regina de spade, da? Nu e neapărat semn de aer, dar cineva cu marcaj puternic în semn de aer, o persoană inteligentă, dar îmi place că în această coroană, ia uitați ce rotițe are, da, îi merg rotițele. Și își reține cuvintele, este o, ce frumoasă imagine, este una dintre cele mai frumoase regine de spade pe care le-am văzut. Își reține cuvintele, nu că nu le are, sabia este, dar este atât de delicată când o folosește sabia, dar și când o folosește să se ferească cel care este în fața ei. Ia uitați ce frumoasă. Cineva o ia de mână. Poate că cineva vă ia de mână și vă invită în această lume a visurilor, da? A emoțiilor. Ce frumos! Deci, valet de cupe, nu știu, poate cineva vrea să exprime parte din emoțiile. Vai, ce drăguț, ce aveți, măi? Ia uite, mare preot, există un profesor, sau poate amândoi vă învățați ceva. Ia, și mai apare că vreți să vorbiți. Îndrăgostiți, mai! Este o lecție în dragoste, e așa, lecție în dragoste. Este o legătură spirituală în general, în general îndrăgostiți. E o legătură profundă, nu doar fizică, se simte fizic foarte intens, dar nu este doar fizic, da? Și această legătură spirituală este susținută și de marele preot. Posibil unul dintre voi, sau poate amândoi, sunteți profesori de o anumită, eu știu, într-un anumit domeniu. 5 de cupe, regrete, 4 de... Există o căsătorie, cel puțin în viața unuia, care scârție, care aduce... Creează o stare de disconfort acolo. Și mai ales disconfortul se accentuează când nu sunteți împreună și trebuie celălalt să se ducă acasă. Efectiv, nu are chef. Vai, ce frumoasă cascadă! Cascadă de emoții, probabil și în sufletul vostru. Când vă întâlniți, atunci ce să mai vă duceți? E ca și când te duci într-o excursie, cum văd eu. Ia, hai să vă las să vă uitați și voi. Ia, uitați-vă la televizor, da? Uitați-vă un pic, ca și când te duci în acea excursie, prin munte, prin păduri, da, pe malul lacului, al râurilor, de mână, în brațe, eu știu, în aceeași mașină cu iubitul, iubita, și apoi trebuie să te întorci la bloc, într-o atmosferă a nostru, și să joci un rol, eventual cei care iau de regina de spade și 8 de monede. Poate încerca să fugiți în muncă, dar, iar blocaje, dar treceți peste ele. Ia uitați-le, ce munți. Dar treceți peste ele, scuzați-mă. Se pare interesant. Mi se pare absolut interesant. Mai, asul de bâte și trăgostiții. Eu vorbesc, dar vorbiți și voi cu mine. Asta îmi place, că cu gemenii poți să vorbești, în general. 2 de spade. Nu, valetul de spade, pardon. Dar interesant că în aceste de căzi, valetul are 2 spade, da, am zis 2, 2 spade, una gri și una albă. Una poate să bârfească, cu una poate să spună adevărul, dar îmi place că totuși cealaltă gri e pusă deoparte, just in case. Totuși, valetul de spade. Se dorește comunicarea, se dorește exprimarea,
Ce simt? Simt că cine vrea să exprime această pasiune și această atracție teribilă pe care o simte, chiar la distanță, 3 de bute, și își dorește să fiți împreună, asul de spate și 10 de monede, să construiți ceva durabil. Deci, cine are această dorință de a comunica voi sau cealaltă persoană, pentru că veți trăi și veți vedea, nu pot să zic că voi sau cealaltă, da? Variază. Are o anumită sabie pentru alte persoane, da? Cu alții, alte persoane, care nu sunt de aceeași factură cu voi, care nu transmit aceeași energie frumoasă, amabilă, folosește cealaltă sabie. Cu voi n-are cum să folosească decât sabia argintie, aș spune, da? Albă. Cea care spune adevărul sau chiar dacă vorbește mai puțin, măcar când vorbește, spune adevărul. Gemenos, mai, vai, dar ce stări, ce frumos. Luna. În sufletul vostru, luna este un secret, un mister, poate și frică de emoții. 3 de cupe vă provoacă imediat. Nebunul, în ultima vreme, nebunul. Vreți să o luați de la zero. Vreți să începeți o nouă călătorie, o nouă etapă, un nou ciclu în viața voastră, în prezent, 10 de spade. Eu vă recomand să ascultați genul acesta de muzică și de videoclipuri, să vedeți ce bine vă simțiți și ce scăpați voi de toată durerea aceasta, toate trădările, 10 de spade. În viitor apare puterea. Veți fi puternici, vă veți ridica, veți începe, pentru că vă doriți, puteți să manifestați această eliberare de un trecut foarte, foarte dureros pentru unii dintre voi și să manifestați în viitor o transformare într-o direcție pe care poate nici voi nu anticipați. Veți fi puternici și va fi lângă voi cineva la fel de puternic. Dar hai să vedem, vom vedea și la clarificare. Sfatul, ce frumos, 2 de cupe, mai. Stați lângă sufletul vostru pereche. Ce mai frumos, nu știu de ce a venit așa. 10 de bute în exterior, vă influențează o situație apăsătoare. Poate să fie 10 de bute, 10 de spade persoana sau persoanele sau ce-o fi familie, ce-o fi, care v-a adus acest sentiment de trădare, da? Poate din acea zonă să vă caute persoana, am senzația că cineva vă caută. Sau, dacă interesant ce mai simt. Pentru unii care sunteți în relație cu sufletul vostru pereche, să știți că dacă voi vă simțiți trădați, nu de ei, de alții, și suferinți, să știți că și sufletul vostru pereche trece prin situații oarecum asemănătoare. Interesant, e o oglindire. Poate sunteți mai mult decât suflete pereche. Poate sunteți chiar flăcări gemene. De ce vă este teamă de stea? Că nu vă veți vindeca? E doar o teamă, vă rog. Aveți încredere. Rugați-vă. Unii poate că sunt cazuri. Geminii de obicei sunt mai raționali și din cauza aceasta au tendința să fie atei. Dar asta nu înseamnă că viața nu-i schimbă. Știu, cunosc gemeni care inițial au fost ani de zile atei și apoi au devenit foarte credincioși. Foarte credincioși. Vă este teamă eventual de lumina cuiva, de destinul vostru, de această relație predestinată, că nu știți cum se va manifesta? Nu vă înțelegeți misiunea spirituală? Unii dintre voi știți că aveți o misiune, dar nu știți exact cum se... Dar asta este, pentru că vreți să o luați la zero. Pentru că simțiți că e cazul. Și ce vă doriți, eremitul, să înțelegeți? Eremitul merge către stea, să înțelegeți cum să ajungeți aici, ca să nu vă mai fie teamă. Că nu vă împliniți destinul. Interesant și logic. Mai, nu vă mai stresați, asta apare ca și filmul 9 de spade, nu vă mai stresați, vă rog frumos, nu vă mai stresați pentru că nu vă face bine. Manifestați frici, vedeți, frică și nu vă ajută pentru că voi vreți să vă eliberați de această perioadă, de acea perioadă, zicem acea, ca să fie la trecut, da? Acea perioadă în care cuvinte, gânduri, emoții, poate chiar și acțiuni, au fost în detrimentul vostru și în...
nu spre trezirea voastră, într-un fel, pentru că suferința e o lecție spirituală, spunea un mare profesor de Kabbalah, dar nu trebuia să spună el. Suferința, știm, este o lecție spirituală. Cine știe asta, suportă mai ușor suferințele și încercările, dar cei care n-au credință, apropo de stea în poziția fricilor, cei care n-au credință, trec mult mai greu prin asemenea încercări. Ia uite, iar de interesant, a venit spânzuratul invers. Asta e bine. Poate începe să vedeți, ar fi minunat să începeți să vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă, apropo de credință. Apropo de credință, să începe să aveți niște vis. Ah, ce frumos, 6 de cupe. Da, și să alegeți. Să alegeți sufletul pereche. Vai, ce frumos, vine să avem în brațe. Da, vreți să comunicați. Poate unul dintre voi e mai rușinos, cel care vrea să comunice valetul de bâte. Ia-mi toți ce rușinos. Ai, mă, domnule, la valetul de bâte. Probabil că se simte un pic imatur față de celălalt care este posibil, celălalt să fie mai puternic, mai profesor, că tot am văzut mare preot. Și celălalt se simte firav dintr-un anumit punct de vedere, dar are alte calități. Poate unul dintre voi se simte rușinos că există această atracție fizică. Când simte și foarte mult emoțional, dar atracția fizică este și ea foarte intensă și își devine o chestie aproape jenantă. Interesant. Da, vreți să terminați și o să terminați, pentru că apare în viitor 9 de monede, de bâte invers, deschiderea cuiva. Dacă cineva a încercat să blocheze această, unul dintre voi a încercat să blocheze această legătură, cred că începe să se deschidă și să fie un pic mai vulnerabil. Dar hai să vedem, la capătul setului de cărți, cavalerul de bâte și asul de bâte, 3 de spade, da. 3 de spade este mai mult din cauza așteptării, mai mult din cauza faptului că țineți foarte mult unul la celălalt și unul nu se poate deschide sau unul este prea precaut din niște motive, poate care motive să fie precaut și apare această dezamăgire, această durere, pentru că voi simțiți foarte intens. Nu e doar 6 de cupe, 2 de cupe, nu e doar dragoste, e și pasiune. Posibil unul dintre voi să aibă tendința să fie mai de acțiune cu cavalerul de bâte, să dorească să manifeste și în fizic, în plan fizic, această atracție. Și. Hai să vedem. Deci central aveți luna, pești, drac, scorpion. În mod special, dar nu doar asta, pentru că am zis, nu prea îmi place să fixez luna doar pe o zodie. Poate aveți voi lună într-un semn de apă, se poate și asta. Poate e luna voastră. Și luna voastră într-un semn de apă vă face excesiv de sensibil, chiar dacă sunteți gemeni. Acum, luna central înseamnă că vă este frică, există niște frici, da? Care pot fi vindecate prin credință. Și exact, și apare steaua, alt luminator de noapte, în poziția fricilor. Dar am zis, îmi place că apare totuși spânzuratul, care și el ține de o zonă nocturnă, toate cele 3 cărți țin de o zonă nocturnă, de un moment în care voi probabil vă gândiți mai mult la sufletul vostru pereche și vă gândiți cu teamă, oare această relație se poate materializa? 3 de cupe, putem să fim împreună? Putem să fim împreună? Sau suntem sortiți să stăm în triunghiuri amoroase? Sau suntem sortiți să... Sau sunt sortiți, sortită eventual să stau cu prietenii pentru că nu pot să stau cu persoana iubită? Ceva de genul ăsta. În fine. Dar simt că 3 de cupe este mai degrabă un triunghi amoros. Posibil pentru unii, pentru că variază, unii, ca să-și înnece fricile, amarul și confuziile, se duc un pic pe la pahare și mai au încă un păhărel, încă unul, 3 de cupe, mai se întâlnesc cu prietenii ca să uite de această confuzie, de aceste vise, de coșmaruri, să trezesc noaptea și... Aici e provocarea.
ca să nu mai fiți în această energie, trebuie să colaborați. Dați cezarului ce ai al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Și lui Dumnezeu trebuie să-i dați această legătură spirituală și sufletească. Posibil țineți în secret faptul că sunteți atrași de cineva și dacă țineți în secret, aveți motivele voastre. Știți că puteți fi trădați oricând sau atacați, știți că există situații și în viața voastră, poate chiar și în viața lor. Dar zic, ar putea zice de bute să fie în viața lor. În ultima vreme, am senzația că povestea nu acum s-a născut, da, e de mai mult timp. Probabil trece prin etape, cum am zis mai devreme. Mai e un munte de trecut, mai stai un pic pe malul apei, te mai întâlnește, mai săruți, mai te bucuri, dormi iar, aveți de trecut peste alți, mulți alte blocaje, alte greutăți. În ultima vreme vreți să o luați de la zero. Ați vrea să riscați. Interesant că e același peisaj, nu? Să lăsați în urmă această zonă. Ce-o fi? Relație, familie, mediu, localitate, da? E același peisaj, vedeți? Și aici și acolo. Vreți să luați de la zero. E dreptul vostru. Dreptul vostru. Și în viitor, dacă vă eliberați, teoretic ar trebui, adică eu vă îndemn, vă urez succes, putere, da? Credință. Fără teamă. Fără teamă. Ca să iasă. Veți simți ce puternici sunteți și veți vedea că sufletul vostru e alături, sufletul vostru perechi e alături și veți fi puternici împreună. Am spus că exterior apare 10 de bute, o situație iar a cuiva, nu e a voastră, care consumă, prea intensă, posibil dacă e distanță, dacă e tăcere, pentru că apare eremitul și luna, sunt niște tăceri, probabil periodice, cealaltă persoană să se consume din cauza acestor tăceri și acestor blocaje care tot apar, mai trece de un zid, iar pauză, iar vă liniștiți, pe urmă iar a zid, iar altă problemă. Dar asta e călătoria dintre cele două suflete perechi. Știți că după fiecare problemă rezolvată apare soarele. Hai să și clarificăm. Luna, te rog frumos, clarificăm pentru gemeni și gemenuțe. Luna. Soare, luna, venus, ascendent, nodul nord în gemeni, luna. Poate să fie fricile celelalte persoane și voi să le simțiți, pentru că sunteți suflete perechi. Interesant, ia uitați-le ce a venit, ia uite, ia, ce aici, stai, asta, cam multe, dar asta e. Ia uite, doi de spade, valetul de spade, dar cineva trebuie să aleagă, bănesc voi. Dacă nu poate să fie și invers, dar am zis eu că se oglindesc lucrurile, luna. Doi de spade, valetul de spade, da? Trebuie să alegeți să începeți o nouă lume. O nouă lume în care manifestați această fericire. 10. Dar de ce să stați în acel mediu în care suferiți când puteți să alegeți o nouă lume? Chiar dacă e distanță. Poate să fie distanță între voi, dar aceasta poate... E singura, adică cel mai mic blocaj pentru unii, distanța. Cel mai mare fiind acesta, să stați. Adică nu e normal să vă sacrificați. Și se vede că totuși nu o să vreți să vă mai sacrificați. Renunțați la sacrificiile acestea pentru oameni care nu vă merită, situații care nu vă reprezintă. Spânzuratul iese din stagnare și se duce, oferă daruri, împărtășește din emoțiile sale. Asta aveți. În secret. Știți că trebuie să luați o decizie în secret. Să comunicați despre acest nou capitol. Ia uite, îndrăgostiți la capătul setului de cărți și împărăteasa, da? Femeia voastră divină, da? Sau bărbatul vostru divin. Clarificăm trei de cupe. Pentru gemenuți și gemenuțe. Ups, unde ești, ești? Asta e. Asul de monede. Decât să stați în triunghiere amoroase, că am zis că pentru unii posibil să fie căsătorie, mai bine manifestați o relație stabilă, începeți, da, zero, asul, da, începeți, investiți în această relație. Este
Nu doar o bijuterie este un talisman, relația aceasta așa, așa mă, așa ce frumos este. Este un talisman, cu alte cuvinte, odată manifestată, sunteți protejați, măi, nu vă mai faceți griji. Veți fi protejați să fiți împreună. Eu așa simt. Pentru unii. Aici e provocarea. Da? Nu stați în frici, bucurați-vă de această relație, manifestați ceva nou, practic. Altfel, ia uitați-vă, valetul de mână. Altfel, stați în căsătoria în care sunteți, 10 de monede, pentru un copil poate, și vă păcăliți. Vă păcăliți. Adevărul este că puteți să vă reconstruiți viața, chiar și cu persoana de la distanță, puteți să munciți cu acest profesor spiritual. Nebunul, hai și nebunul, dă zero. Ia uite, 9 de monede aici, trebuie să fiți independenți. Și pentru asta, unii trebuie să divorțeze. Ăsta e adevărul, dar 6 de bâte. Și regina de bâte, turnul. Da, să vă separați, să schimbați energia, să vă separați. Schimbați energia, nu mai stați în confuzii. Eventual, partenerul acela lângă care v-ați obișnuit, care o fi și el, o fi cum o fi. Dar posibil are opțiuni. Vă creează confuzii. Ideea este că această schimbare, există nevoie de o schimbare de energie, o separare de cineva și să mergeți cu încredere, regina de bâte, către cucerirea independenței voastre. Ori să fiți împreună cu persoana care e independentă. Am zis că unul dintre voi posibil să fie căsătorit și celălalt necăsătorit. Sau ambii să fiți căsătoriți. Dar ideea să fiți independenți ca să intrați în uniune, da? Unul cu celălalt, în colaborare. Clarificăm 10 de spade. Uf, 10 de spade mi-apare, ia uitați, regele de bute invers. Cineva cu marcaj, zic marcaj puternic în semn de foc, dar foarte agresiv, un rege distorsionat. Interesant că apar și 5 de spade, conflicte verbale, mentale. Ori poate să fie faptul că nu aveți voi încredere, pentru că vă și semne că unii dintre voi nu aveți încredere. Dar pentru alții există acest rege de bâte, acest rege de bâte care nu e rege, nu e stabil, este mai spre cavaler, este mai... Care o fi, voi știți, pentru că nu pot să zic că sunteți voi sau că e celălalt, voi știți. Există un personaj care nu și-a găsit stabilitatea și acesta provoacă suferințe. Pentru unii acest rege de bâte invers poate să fie un personaj agresiv, pentru că văd conflicte. Gelos, foarte gelos. Mai dăm o carte pe acest rege de bâte invers. Poate să fie și femeie în energia sa masculină. Ia uite și regina de bâte, da? Sunteți un cuplu. Sau, v-am zis, sunteți într-o căsătorie unii dintre voi în care unul este normal și celălalt nu, se poartă nepotrivit, total nepotrivit. Și aici trebuie să încheiați aceste... Probabil că celălalt a înșelat, da? Regele de cupe și temperanța și diavolul. Cineva încearcă prin dragoste și o atitudine elegantă să vindece și să tempereze, să tempereze un pic o situație toxică în care trăiește, dar nu rezolvă nimic. Deci tot separarea este singura soluție. Nu rezolv nimic cu vorba bună, cu... Nu. Tot încearcă să... Da. Să-l facă pe diavol să asculte ce îngerii... Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Nu. Nu merge. Unui hăis și altui cea. Nu merge. Și repet, nu e vorba între... Nu e relația dintre voi. E relația dintre voi și cealaltă persoană, dacă sunteți căsătoriți, sau ei și cealaltă persoană, dacă ei sunt căsătoriți. Nu, voi sunteți ok. Voi vă iubiți. Voi... Am zis că nu puteți să vă spuneți decât cuvinte amabile. Cred că și cel mai dur cuvânt
dacă ar fi să vi-l spuneți vreodată, eu știu în ce energie sau situații nervoși ați fi, ar fi cel mai dur cuvânt, ar fi un cuvânt blând în relația aceasta în care regina de bâte călare pe cal și regele de bâte nici nu știe că e rege, nici nu știe că ar putea, că a stat lângă o regină, ceva de genul acesta, sau invers, evident că poate să fie și merge invers. Clarificăm 2 de cupe, sfatul. Uite, diavolul. Dar a venit pe orizontal și e bine. Da. Separați-vă, mă, de energia aceasta. Da, separați-vă, turnul și 5 de spade. Separați-vă de energia negativă. Pentru că dacă stați în acea energie negativă, veniți cu ea. E ca o haină energetică, o aduceți în relație. Și din cauza asta, eu vă zic și știți bine că am dreptate, și din cauza aceasta experimentați prea multe blocaje. În momentul în care vă veți elibera de energia aceasta toxică, vă veți ridica până la nori. Mai dăm o carte. Pe sfat pentru sfat, 2 de cupe și diavolul pe orizontal, sfat pentru gemeni. Sfat pentru gemeni. Sfat pentru gemeni. Roata norocului am văzut, da? Ia uite, schimbați energia aceasta, nu vă mai faceți nici griji. Da? Nu-i mai lăsați pe alții să vă atace verbal, mental, energetic. E și un atac energetic. Schimbați energia. Munciți pentru această legătură frumoasă, pentru acest cuplu divin. Patru de bâte, munciți. Puteți să munciți, dar trebuie să munciți. Și să renunțați la blocaje, la nouă de bâte. Cine pune blocaje? Cine nu vrea să se deschidă, să fie vulnerabil, trebuie să fie, pentru că este frumusețe între voi și bucurie, nu? De cupe împărăteasa. E timpul. Interesant cu roata norocului. Îmi spune că e timpul. E timpul să să-i puneți la punct pe cei toxici. Dragii mei, dacă aveți în preajmă un narcisist, o narcisistă, să știți că singura soluție este să-i tratați așa cum vă tratează ei sau să plecați și never ever ever să le mai spuneți ceva. Da? Niciodată. Documentați-vă, dacă nu mă credeți, o să fac niște prezentări speciale. Da? Adică, ca să ieșiți din această situație tare, tare neplăcută în care sunteți. Trebuie să atacați diavolul așa cum v-a atacat cândva el sau ea, da? Ca să schimbați energia, ca să-i speriați, evident. Și să puteți manifesta cuplul acesta deosebit. Ia uite, am uitat să pun pe putere. Acum văd că am acoperit cu 10 de lumea și 10 de cupe. Clarificăm puterea în viitor. Asta. Lupta cu cel rău vă face mai puternici. Ce nu vă dărâmă, vă face mai puternici. Cum am zis și eu. De nu știu câte ori. Regele de monede, regina, nu, cavalerul de monede, regina de monede și 6 de bâte. Cu răbdare, încet, încet, vă regăsiți stabilitatea dacă o luați de la zero, dacă deveniți independenți, cu răbdare. Veți fi soț, soții, într-un alt context. 6 de bâte. Veți cuceri, vă veți cuceri soțul, soția. Evident că acest, vorba de acest suflet pereche, da? Nu știu asta ce e cu cărțile acestea. Clarificăm... Ah, stai că l-am zăpăcit. Clarificăm 10 de bâte exterior pentru Geminis. 10 de bâte. Regina de cupe.
exterior vă influențează. Un personaj care Regina de Cupe iubește, dar probabil am zis, trece prin situații apăsătoare ca și voi. Poate, ia să mai vedem. Da, suferă 5 de cupe. Din cauza acestor confuzii în această poveste de dragoste. Iau, te îndrăgostiți temperanța și asul de cupe. Deci voi vă vindecați unul pe celălalt. Vă vindecați. Dar apar aceste 7 de cupe, aceste confuzii, aceste frici, din cauza celorlalte persoane din jurul vostru. Mai dăm o carte pe Regina de Cupe și 10 de cupe. Exterior. Am văzut că s-a răsucit-o, nu? Ați văzut și voi? Sau doar eu am văzut? Ia să vedem. Unde era? Era pe aici. Nu știu că am văzut. Stați un pic. Mai stați un pic. Aveți răbdare? Ce-a văzut? Să fi fost doar o impresie? Nu mai stați un pic. Mi s-a părut că s-a răsucit o carte. A, nu! Nu? Ba. S-a răsucit, dar invers. Așa mi s-a părut că s-a răsucit. Chiar? Lăsați-mă să mai verific un pic. O fi fost aceea care s-a răsucit inversat-o cu spatele. Da. În fine. Ceva s-a întâmplat. Hai să vedem. 10 de bâte și Regina de Cupe exterior. 10 de bâte și Regina de Cupe, Sfinte Doctor. Frumos verificăm. 10 de bâte și Regina de Cupe. Ia uite, îndrăgostiți. Și ei trebuie să aleagă între această poveste de dragoste și problemele lor din viața personală. Și au niște probleme. Și ei vă caută noapte. Și ei ar dori să vă ofere această cupă plină de dragoste, de iubire. O poțiune vindecătoare. Dar tocmai pentru că și ei au probleme și voi aveți probleme în momentul în care le rezolvați, împreună ar trebui și separat, veți manifesta acest cuplu puternic. Veți începe, veți putea începe o nouă lume în care sunteți fericiți. Totul depinde de voi. Pentru că noi acum citim, chiar dacă e ceață, se va face lumină, noi acum citim potențiale. Unii le vor manifesta, alții nu, pentru că nu vor să intre în acțiune. Ia uite, nouă de bute invers. Da? Și justiția. Și împăratul. Probabil că au niște chestiuni legale care se vor elibera. Cu nouă de bute invers înseamnă că nu mai sunt blocaje, urmează. Urmează să se deblocheze sau își doresc. Da, eu cred că ceva se începe să se deblocheze într-un contract, într-o relație cu o persoană autoritară, da? În care s-au păcălit. S-au păcălit și ei. 7 de spade. Au zis că încearcă să păstreze echilibru. S-au păcălit. Justiția și împăratul. Și trebuie să aleagă. Așadar. Așadar. Care amână mai mult decât e cazul în această poveste? Riscă. Prea mult. Zic eu. Riscă o relație de suflet. Doi de cupe. Clarificăm steaterul frumos. Asta? Doi de bâte. Asta. Trebuie să vă faceți planuri. Trebuie să alegeți. Iar alegeri.
este teamă. Să ieșiți de acolo, din balconul în care stați. Poate unii v-ați obișnuit cu conflictele și ar fi păcat, cu durerile și ar fi păcat. Nu mai credeți că există posibilă o relație frumoasă. Unii, chiar dacă o trăiți, aveți senzația că nu se poate manifesta, materializa. Dar se poate, dar depinde de voi. Ia uite. Nu aveți încredere că aveți abundență, că aveți protecție divină? Că puteți să mergeți, iau-te, că puteți să mergeți, să vă temperați, să manifestați această dragoste în poziția fricilor. Trebuie să alegeți destinul. Destinul. Destinul vă cheamă, dar voi trebuie să răspundeți, dragii mei. Clarificăm eremitul. În poziția dorinților. Da, aveți răspunsuri. Dar, iată că sunt confuzii. 7 de cupe și așteptați răspunsuri. Vreți să vă... Sau poate celălalt e mai tăcut. Vedeți unde sunteți. Rămâne de văzut. Poate voi sunteți tăcuți. Poate ceilalți sunt tăcuți. Oricum, unul dintre voi este tăcut cu eremitul și vrea să înțeleagă toate opțiunile pe care le are în această poveste. Vrea să înțeleagă de ce se simte așa, de ce visează. De ce visează atâta? El, ea, care până acum nu visa. 3 de monede. Este posibil să fie un triunghi amoros? Posibil să fie. Mai dăm o carte pe eremitul și 7 de cupe. Și asta vrea să vină, ia uite, 4 de bătrâni și aceasta, ia uite. Unul dintre voi, cel care se știe mai tăcut, nu înțelege de ce visează atâta la această întâlnire cu sufletul perechi. Pentru că sunteți flăcări gemene, suflete perechi. Nu înțelege de ce așa atracție. V-am zis, parcă se și rușinează. Mamă, cum pot să fiu atrasă sau atras? Când eu sunt căsătorit, căsătorită, sau când eu sunt de o anumită educație, sau când eu m-am obișnuit într-un anume fel cu opțiuni, m-am obișnuit cu opțiuni și totuși persoana asta mă atrage altfel. Și mai nou, pentru anumite persoane acest mesaj, simte că e foarte imatur, el ca energie sexuală în condițiile unei asemenea cuplu, atât de special. Voi cu altă persoană, da? Se simte rușinat de impulsurile sale sexuale, eventual. Și atunci păstrează tăcerea și încearcă să înțeleagă. Dar timpul curge. E o clepsidră aici, așa aveți roata norocului. Timpul curge. Cât mai stați? Că e cazul să înfruntați diavolul. Am zis, cu 5 de spade și da, e cazul să înfruntați diavolul. Și diavolul poate să fie și frici. Dar clar că sunt și niște probleme acolo. Ia uite, la capătul setului de cărți, vă mințiți, cea care e aici, se minte. E totuși un bărbat, pentru că eremitul e energie masculină, da? Se minte încercând să echilibreze ceva ce nu poate fi echilibrat. Da? Încercând să dea în două direcții, se minte. Asta e autosabotaj. Ia, e o relație contractuală. Căreia trebuie să-i puneți capăt. Sau să-i pună capăt. Moartea, gata. Contractul ăla trebuie rupt. E karmă, gata. Ați trecut karma, ați suportat. Că de altfel vă adăugați karma. Dacă stați în karma mai mult decât e cazul, vă adăugați karma și nu asta e ideea. Ați plătit ce ați plătit. Gata, ați suferit cât ați suferit, ați plătit. Acum gata. Clarificăm 9 de spade. Ia uite, 9 de spade din cauza că trebuie să dați și în stânga și în dreapta, în două direcții, voi sau ei, 4 de cupe, da? Regrete. Trebuie să fie defensiv, când ar putea să fie... Când ar putea să renască, să călătorească către persoana care aduce renaștere, ia uite, și aduce bucurie. Clarificăm ce era spânzuratul invers. Asta e spânzuratul invers. Ieșiți din blocaje, blocajele fiind diavolul și această energie discordantă. Și ce înseamnă asta? Să puneți 7 de bâte în fața celor care vă atacă energetic, verbal sau de altă natură, da? Mai ales în aceste, dacă aveți de-a face, să puneți granițe. Granițe personale, învățați să puneți granițe personale. 4 de cupe. Decât să stați să plângeți, mai bine puneți granițe personale. Trebuie să vă separați.
ca să puteți manifesta acest as de bâte. Acest nou început. La care vă gândiți, obsedant? Clarificăm ce mai erau... Era aici 6 de cupe, măi, 6 de cupe. Dar hai să vedem ce înseamnă, că poate să însemne foarte multe. Dăm niște detalii despre 6 de cupe, te rog frumos, pentru poate să fie împăcarea. Pentru că aveți și aici 2 de cupe, da? E timpul să înfruntați diavolul, cum am zis mai devreme. Ia uite așa, ce fain. Și aici. Să înfruntați. Poate acesta este diavolul, care până acum v-a atacat, v-a adus suferință și acum e cazul să se atacați voi. Și unul și altul, sunteți, da? Și unul și altul, da? Două suflete diferite. Și aici la fel, atac. Băi, în viața personală și apoi în cuplu. Dacă cineva se leagă de noi, sunteți terminați. Nu știu cum sunteți, dar eu în general când iubesc sunt foarte luptătoare. De acum depinde nu doar de mine, depinde și de cealaltă persoană, din păcate. 6 de cupe. Clarificăm 6 de cupe. Pe 5, mai. Vă este dor. E tăcere pentru unii dintre voi. Unii dintre voi experimentați acum o perioadă de tăcere pentru că celălalt trebuie să caute răspunsul la întrebări. Iar tăcere. Secrete mai mult sau mai puțin, da? Stă în tăcere, regina de spade, posibil. Sau? Da. Și simțiți că ați abandonat această relație. Această relație în sine se simte abandonată. Mai dăm o carte. Dar trebuie să vă împăcați. Ia uite, împărăteasa. Puteți să creșteți, mai. Să vă hrăniți, că împărăteasa e ca mama. E o mamă divină. Decât să țineți această relație în abandon, în stand-by, asta este 5 de monede, este relația în sine cu sufletul pereche. Mai bine hrăniți-o, oferiți-i protecție, că asta face împărăteasa. Iubiți, investiți energie în această relație. E timpul. E timpul să colaborați. Interesant, să colaborați împreună pentru a distruge acel diavol. Poate să fie și frica dintre voi doi. Poate, dar cu siguranță mai sunt și alte forțe în viețile fiecăruia. Interesant. Foarte coerentă. Foarte coerentă etalarea. Marea preoteasă și regina de spade și 3 de monede. Puteți să construiți. Puteți să construiți. Să vă separați, cum am zis la început. Să vă separați de energiile negative. Și să manifestați această relație într-un alt mediu, într-un alt loc, într-un alt oraș, într-o altă dimensiune. E prea... Nu, pentru că aici e provocarea. În această dimensiune, asul de monede e dimensiunea noastră, da? Hai să vedem. Un sfătuleț pentru gemenuțe și gemenuți. Știu că geminii când se enervează și ei pot să pună la punct. Puritate, inocență, drăgălășenie. Momentul prezent este plin cu bucurie și cu fericire. Ce am văzut aici, da? Când sunteți împreună, ce tot am zis de la început, când sunteți împreună, da? Nu mai contează. Dacă sunteți atenți, veți vedea asta. În capătul setului de cărți, Flox, nu știu ce, Gerbera Daisy, Margarita Gerbera, probabil. O fi vreun soi, o să caut traducerea. Flox, nu știu ce ar putea să fie, dar zice așa, armonie și... Asta nu-mi dau seama ce este, dar hai să vedem. Cel care trăiește în armonie cu el însuși, trăiește în armonie cu universul. Asta e sfat, da? Cum să fiți în armonie cu voi când stați în energia toxică? Cum să atrageți? Asta e.
Separați-vă. Eu vă zic că nu e greu. Adică pare greu la început, dar eu am făcut gesturile astea cu 0 și 9 de monede de nu știu câte ori. Bine, tot am încercat să vindec problemele, dar unii nu vor să fie vindecați, unii nu se lasă vindecați și atunci trebuie să-i lăsați în lumea lor. Toxică. Stai. Ce să zic? Dragii mei, fiți puternici. Și o să fiți puternici, dar ca să fii puternic, trebuie să înfrunți conflictul. Altfel, fugind de conflict, nu o să devii niciodată puternic. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup. Ceau, ceau!